următorul e fals și Chero 2 e țeapă. Bine, frate, normal că e țeapă dacă tu descarci vreo aplicație care e o copie chinezească și bineînțeles că pierzi și după vii și te plângi în comentarii. Dar lasă-mă să-ți arăt jocul original Chero 2. Deci fii atent. Acum îți arăt în direct, fără nicio tăitură, fără nimic. Deci fii atent. Începem cu 75 de lei și practic ai găina asta și merge înainte, ori găsește un multiplicator, ori capcană. Dar continuăm, mergem mai departe. Deci, uite, ăsta deja e un câștig. Dar continuăm. Cu cât mergi mai departe, cu cât mai mult câștigi, bineînțeles. Deci fii atent acum, uite ce crește. Și asta da, câștig. Deci acum scoatem banii imediat pe cont, super rapid. Și uite, acum îmi intră direct în cont. Ia să vedem. Uite, asta e câștigul meu. Deci așa se joacă, nu ca cei din comentarii. Și bineînțeles că nu devin milionar peste noapte, dar totuși pentru o cafea, pentru o cină, pentru un taxi, e super. Dar important e că joci pe jocul original.